Bună ziua, numele meu este Alina, sunt la Provident. Cu ce vă pot ajuta? Bună ziua, aș dori să fac și eu un împrumut. Ați mai avut până acum împrumut la Provident? Niciodată. Să-mi spuneți, vă rog frumos, cu cine îmi plăcerea să vorbesc? Cu moș. Moș mai cum? Moș Crăciun. Provident, bună ziua, numele meu este Laura, cu ce vă pot ajuta? Bună ziua, Laura! Bună, Georgiana! Bună, Olga sau Camelia? Bună ziua, Andra! Aș dori să fac un împrumut. Reclamații? Împrumut. Spuneți-mi, vă rog, ați mai avut până acum împrumut la Provident? Nu. Eu aș vrea să te împrumut pe tine cu bună dispoziție. Îl am aici lângă mine pe prietenul meu, Adrian. I'm dreaming of a white Christmas. Vine capra de la munte, cu steluțe albe în frunte. Moș Crăciun. Andra, da? Da. Andra, ai fost copil cu minte anul ăsta? Tu chiar ce ai vrea de Crăciun? Ce mi-aș dori de Crăciun? Da. Să fiu, să fie ai mei din nou împreună. Am lângă mine niște copii care vor să-ți transmită ceva. Marile crucele înalte, toate stelele să salte, salte cerul și pământul și să laude cuvântul. Vă mulțumim! Sărbători fericite! Am zâmbit, deci mă stăteam și zâmbeam, zic, mamă, ce tare mi s-a părut ideea. Ho, ho, ho! Până acum nu mi s-a mai întâmplat așa ceva la un job și chiar m-a făcut să zâmbesc acel apel. Și te alături de cei dragi! Merry Christmas, Răzvan! A închis.